Și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft. Haideți să începem. Astăzi aș vrea să facem o mapă de... Hai să ne numim. Ok, creativ. Aș vrea să facem de data asta numai pe creativ. Deci am o idee genială, ală, glumare, tămare. Și nu se mai întâmplă de dată. O, da, am spus că asta e povestea mea, da. Merge? Delete. O să jucăm pe Vlad, all. N-am ce să fac cu papagalii ăștia. Ok, aceasta este mapa care am dat-o. O facem 1, 2, 3, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3. Cum să-mi spuneți dacă vă place structura. Mie îmi place. Ok. Difficulty 0, sensitivitul. Aș vrea să pun o lopată de piatră. De diamond. Să sap tot pe aici. Asta este un videoclip mai special, adică pe creativ. După vom începe cu serie, cred. Nu, trebuie să dau sensitivitul mult mai mare ca să miște și el. Da. Astăzi am postat și un videoclip de Badland. Cred că voi mai posta unul mai pe seară de Badland. Nu știu. Am ce idee astăzi.
Aș vrea să mai postez un joc, adică să mai fac o serie, dar nu știu. Nu am nicio idee. Deci puteți să-mi scrieți în comentarii cu ce jocuri aș putea să mai joc. Nu fac vlog, să știți. Adică pot să vorbesc așa, dar nu cu camera. În mijloc aș vrea să punem portocaliu. Ok, să vedem de sus cum ar arăta casa. Wow, tare. Astăzi voi filma 14 minute, aproape de 15, pentru că vreau acest videoclip să doresc puțin mai mult, puțin, atâta. Nu voi face, adică să zicem, gata, dacă am făcut episodul ăsta puțin mai lung, fă ale și pe celelalte. Nu. Am să fac numai ăsta, ca să fie corect. Hai să facem 3 intrări. Ok. Ce v-am spune că o să iasă tare casa. Oh. Era să închid video. Dar nu. Tot e deschis. Păi filmează camera? Da, filmează. De fapt, obzian. Ce nu filmează cu camera? Da, sigur o să iasă și mai chiar casa. Pentru că dacă nu o să iasă și mai chiar, să mă supăr. Dacă vreți să fac vlog, îmi scrieți în comentarii întrebări sau provocări. Dar mai bine începem cu întrebări. Ok, deci cu întrebări.
acum vom pune da, am filmat 11 minute, voi filma 14. Ca să nu o ia de pe internet, deci e făcut, o fac eu acum. De aia nici nu știu cum o să arate. Da. Vom decora în episodul viitor. Da, aceasta este casa deasupra, părțile. Bine, dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să dați un like, să vă abonați, să-mi scrieți în comentarii cu ce aș putea să filmez mai bun ca să nu mai dea lag, cu ce aș putea să mai fac serii și noi ne vom vedea data viitoare. Pa, pa, stai să mă rog. Când o zbura porcul. Ok, deci, dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să dați un like, v-am mai spus încă o dată și noi ne vom vedea data viitoare. Pa, pa, pa!